că Catica sunt familie, prijenel la Savogă, familie de Gozilachi, s-o deșea Bogă sunt uprada. O velte binecuvintila. Dar cam am de penaptă mengăvarț. Prijenavle de budbăr, ama de deci băr de când prijenavle, numai țăla. De deci băr prijenavle, te sacu varso de prala ben leten, bungărăle delne haben, delne sa confero. De penaptă mengăna deci te venare. Bisha bugă tău de binecuvântisarea. Aleluia. Cam apte penaptă mengă te sacu varu pral, mișto primi meilende, sne glașomanu. Te zurale cam apte penap că glașole de vle comanu. Dar Nicodem Palma budletar iubibile că e glașo prali. Tău de te binecuvântile. Dica că dahlo de e ca șeuga, ca zurale șugari, care se vubișor Marie. Te dine că e șugarana, zurale șugarana. Cam asta ca ai odel te binecuvântilă. Cam asta ca te citisara. Cu număr, capitolul show, cu versetul 72. Magatu me șucar ca e sâno texto, îți arti hangări că zurale importantă că me care gândim că odel celorle, care manușă, bilenga familie, că gândim că vitul în celor în care familie. Amin? Odel te binecuvântit tu mergena. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiului lui și spune-le: așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvântează, să te păzească Maria. Amin. Amin. Domnul să facă să luminează fața lui peste tine și să îndură de tine Maria. Amin. Amin. Domnul să-ți înalță fața peste tine și să-ți dă pacea. Amin, Maria. Amin. Altfel, să pune numele meu peste copiii lui Israel și să binecuvântați. Amin. Amin. Avete maga amenesasti kangari, ane tu mă rugând-o, también maga ame vaș ca odelte binecuvântiri ca la șeioga ca Mișor Maria. Părintele al păcii și al îndurării, vin cu marele cunoștință înaintea ta, ca eu să-mi înalți glasul înaintea ta, iar tu apleacă-ți urechea la strigătile mele și ascultă-mă, Doamne, și de data aceasta. Să află în brațele mele, Doamne, micuța Marie. E rugat frumos, Doamne, ca să fie pe brațele tale. Amin. Știu un singur lucru: ce tu binecuvintești este binecuvântat. Așa este. O duc înaintea ta pe micuța Maria, Doamne, că tu ai hotărât, tu ai îngăduit și ai adus-o pe pământul acesta. Dar noi, Doamne, o încredințăm ție, Doamne. Doamne, binecuvintează-o tu din binecuvântările tale. Amin. Cerești, pământești și din hambarul tău cel bogat ai de unde să dai tu, Doamne. Ca ea, când va fi mare, să nu ducă lipsă de nimica. Amin. Păzește-o de apă. Păzește-o de foc. Amin. Păzește de oameni răi, Doamne. Amin. Dă o creștere sănătoasă. Amin. Dă o minte înțeleaptă, Doamne. Amin. Ca când va fi mare, Doamne, Marie, să fie în casa ta, să te slujească cu adevărat ca Maria, Doamne. E rugat frumos, Doamne. Vindecă rana ei. Amin. Vindecă mădularele ei. Amin. La naștere, Doamne, dacă s-a născut cu vreo înțăpuș, e rugat frumos, Doamne, ca Tu să vindeci toate mădularele ei, Doamne. Amin. Păstă ea, Doamne, păstă Marie, lasă palsam vindecător, Doamne. Amin. Și vindecă, Doamne, tot ce este bolnav în numele Tău, în numele jertfei Tale,
chem în numele Tău, chem autoritatea Ta, chem prezența Duhului Sfânt. Galastomen Haus, Eli Emanuel, Jabrot Naval. Doamne, Te rog frumos, binecuvintează mama ei. Amin. Binecuvintează tata ei. Să-l binecuvintești Tu pe Gozila, Doamne. Amin. Are 10 copii, Doamne. Poartă-i de grijă. Amin. Ca ei să nu ducă lipsă de nimica. Și binecuvintează pe toți copiii lui cei 10, Doamne. Amin. Undeva merge, Doamne, undeva pășă. Binecuvintează-l, Doamne, pe Gozila, Doamne. Binecuvintează din binecuvântările lui, Doamne, a Tale, Doamne. Că la Tine sunt binecuvântările, Doamne. Și El să vadă mâna Ta ce binecuvântată. Ne rugăm pentru soția lui, Doamne. Ca nevastă, ca soție, Doamne. Mamă la 10 copii, Doamne. Doamne, să-i dai putere. Doamne, să-i dai răbdare. Doamne, să-i dai biruință, Doamne. Sunt 10 copii. Unul strigă apă, unul strigă mâncare, altul plânge, Doamne. Dar Te rog în numele Tău, păzește copiii aceștia în 10, Doamne. Iar la sora noastră, Doamne, la soția lui Gozila, să-i dai biruință și binecuvântare și sănătate, Doamne. Dacă la naștere, Doamne, a rămas cu ronțăpuș, e rugat frumos, Doamne, să o vindești Tu, Doamne. Să lași pasan vindecător peste ea, Doamne. Păi stăpânte cu ei, Doamne. Păi stămătularele ei, Doamne. Să lași vindecare, pasan vindecător, Doamne. Ajută-i, Doamne, ca viața ei să o trăiască împreună cu Gozila, Doamne, până când va veni Domnul Iisus Hristos. Acum de nou chem numele Tău, Doamne, peste Maria, Doamne, ca numele ei să fie scris în cartea vieții, Doamne. Și o încredințăm în brațul Tău. M-am rugat în numele Tatălui, al Fiului și al puterea Duhului Sfânt, în veci. Amin. Amin. Avele Marta. Neprăhăritule Tată, din nou în seara aceasta îți mulțumesc, fiindcă în veșnicie numele ei a fost scris în cartea vieții. Și am credința aceasta, fiindcă binecuvântarea Ta a fost în familia mea. N-am cuvinte cum să-ți mulțumesc, Doamne, fiindcă ca binecuvântarea aceasta, atunci, Doamne, când strigă la Tine, ascult-o din cerul, Doamne, și privește ca o milă și ca o jertfă în viața ei. Doamne, pentru lucrul acesta îți mulțumesc, Doamne, și Te rog ca Maria, Doamne, ca ea să fie folositoare, Doamne, în biserică, ea să cântă pe slava Ta, Doamne, și eu îți mulțumesc, Doamne, atunci ea să fie prezent, Doamne, în cortul Tău de închinare, Doamne. Te rog, Doamne, ai milă de ea, Doamne, Te rog împreună cu familia mea, ca familia mea să fie familia Ta, Doamne. Pentru asta îți mulțumesc, Doamne, numele Tău să fie proslăvit, dar acum și până în vecii vecilor. Amin. Amin. Deul Iisus, avea unichi față, ce mulțumim Tu, Doamne Maria, Deula, Tu ce binecuvântezi, acitezi la viața, Deula. Ai te primit în Jehovah, Iisus, Tu ce binecuvântezi, am rășivit. Ai mulțumit să rască, Părintele, să rască. Amin. Amin, amin. Președintele. A Domnului Iisus te binecuvinte la Marapea, Marăpales, o bășcăvel, tenere del Parpale de Campării, de mai cele că te-au că cadea să niște pe că înmulțiți-vă. Nici o zilă.